Vă mulțumesc, doamnă președinte. Titlul declarației politice de astăzi este România nu mai are nevoie de ordonanțe sterile. Are nevoie de administrații responsabile, cu standarde clare și oameni care răspund. Stimați colegi, dragi români, în plină agonie politică, guvernul demisionar condus de domnul Marcel Ciolacu a ales să legifereze prin ordonanță de urgență o așa zisă reformă a domeniului urbanismului și construcțiilor, fără consultare publică, fără studii de impact, fără analize serioase, fără respect pentru Parlament. Aceasta nu este decât o activitate birocratică anodină, sterilă, prin care executivul consumă resurse publice ca să mimeze eficiența administrativă, în speranța că va păcăli din nou cetățenii. Dar cetățenii români nu mai pot fi păcăliți. Primul tur al alegerilor prezidențiale a arătat fără echivoc că România vrea schimbare. O schimbare profundă de la guvernarea prin pix și improvizație către instituții care lucrează pentru oameni, nu pentru interesele partidelor. Această ordonanță introduce un mecanism de aprobare tacită care, în esență, este o ficțiune birocratică. Cetățeanul trebuie să meargă la instituția care a tăcut și să-i ceară o hârtie în care recunoaște că a tăcut. În loc să îndrepte administrația, guvernul o încurajează să se ascundă. De aceea, propun o soluție reală, constând în obligativitatea legală pentru toate autoritățile locale de a elabora și publica coeficienți de calitate pentru serviciile publice, adică standarde măsurabile, transparente, cunoscute de cetățeni, răspunderea administrativă individuală, digitalizarea cu transabilitate. La nivelul primăriei municipiului București nu există niciun standard de calitate reglementat. Trăim într-un oraș unde transportul, curățenia, iluminatul public, termoficarea și urbanismul funcționează haotic, fără criterii clare de performanță, fără responsabilități stabilite public. În cadrul primăriei municipiului București există o structură numită Autoritatea Municipală de Reglementare a Serviciilor Publice, care ar trebui să elaboreze exact acești indicatori. Această structură este însă cronic subfinanțată, ignorată deliberat de actualul primar general, domnul Nicușor Dan, mai preocupat de cariera sa politică personală decât de calitatea vieții bucureștenilor. Bucureștiul este capitala țării și ar trebui să fie modelul de bune practici administrative. În realitate, este un exemplu dureros de administrație fără reguli, fără evaluare, fără responsabilitate. Ca deputat al Partidului Oamenilor Tineri, spun limpede, nu avem nevoie de noi ordonanțe adoptate peste noapte, avem nevoie de standarde clare, oameni care răspund pentru ceea ce fac, instituții care lucrează pentru oameni. Funcționarul public trebuie să fie partenerul cetățeanului, nu obstacolul său. Administrația trebuie să fie predictibilă, nu arbitrariul mascat în tăcere. Românii nu cer minuni, cer doar reguli clare, respectate și sancționate. Cer respect. Voi iniția și voi depune un proiect de lege pentru standardele obligatorii de calitate și voi lupta pentru o administrație articulată, coerentă, în slujba cetățenilor, nu a partidelor sau a personajelor politice meteorice, așa cum este Nicușor Dan. Vă mulțumesc, deputat Răzvan Chiriță, circumscripție electorală 42 București.